Nu. Nu, corect. Dar și așa nu prea mai avem ce face, am descoperit tot florul ăsta, ce să iau cu mine. Du-te în morții, mătii, coaie, că așa era. Dar nu mai dura. It's fucking work, coaie, uite. Neuronic chiar ar merge de wallpaper chestia asta. Nu mai merge de aici, gata. Dar știi că poți Oh, să am faci bătut X wallpaper cu wallpaper engine, nu? Ce? Dacă îți crachezi wallpaper engine-ul, Da, poți să pot folosești să mergi X-uri. cum, Da, dar poți să folosești X-uri și din fișiere .x să faci